Salutare, oameni buni! Ce faceți? Noi suntem bine, un puțin urlaub, puțin concediu. N-am mai postat de multă vreme și nu vreau să-mi cer scuze, dar știți voi, timpul și alte cele. Eu sunt sănătos, sunt bine, trăiesc, n-am renunțat la YouTube și am venit într-un mic concediu și vreau să vă arăt și vouă ce înseamnă all inclusive în Austria. Prima impresie. Foarte frumos. Leon, tati, ce faci? Avem și aici un mic living. Ne-am pregătit și apă. Să vedem ce și pe geam, ce priveliște avem. Frumos. Suntem la terenul de joacă pentru copii. Aici îl avem pe Leon, banditul. Că suntem în spatele hotelului. Și acolo este telecabina și o să vrem să mergem mâine la telecabină și mergem sus acolo, dar nu știm ce este. O să mergem mâine și vedem. Oh my gosh! De cum arătau munții acolo? Acum nu mai arată nimic. Seara bună, oameni buni. Suntem pe holul hotelului. Tu ești cu Leon. Hello, Leon. Și mergem să mâncăm Abendessen, masa de seară. Și după aia vedem ce mai putem vizita prin prejurimi. Și sunt foarte încântat. Super condiții. Nu am ce să obiectez momentan. Este numai prima zi. Am făcut check-in-ul și vedem ce o fi mai departe. Tati! Entschuldigung, können Sie bitte die nächste Karte nehmen, weil das ist für die Radl extra. Diese Mann, was soll ich machen? Să vă țineți bine acum, trebuie să pe partea asta, stai acolo. O să ne ridice sus, stai aici, vino repede. Și tati! Yuhu! Uite-te din spate. Ce-i frică? Ți-e frică și ție, cred că, Jos? Tati, nu-i jos. Imediat mă ne urcă sus, după aia jos. Și e 1,5 km. Și uite, îți arată să mergi încet să poți vedea, știi? Bă, dar uite-te în spate. Leon, uite în spate. Hai, ce fain. Bine că ai zis să ne mutăm. Mamă, că ce fain se vede. Uite-te în spate. Nu vreau să mă Dar Leon, dar stă aici. Uai, tati, ce fain. Dar nu mai trebuie să coborâm gondola bine jos, nu? Să facem. Cu gondola coborâm.
Nu, dar zic că nu mai coborâm din gondola asta și nu mai dau. Păi noi ne dăm jos acolo. Vreau să dacă vreau să mai bine, singur, nu mai bine. Ce, nu-ți place? Hă? Suntem a doua zi, aici sus pe munte, la Schladming. Un view super tare. Deci sunt foarte încântat, foarte mulțumit 100% de serviciile austriece, deci nu încap îndoială. Foarte tare, atâta pot să vă spun. Haideți să vă zic puțin despre locația unde sunt acum. Sunt deasupra la Schladming, este un orășel foarte frumos, puteți să-l vizitați, e la o oră distanță de Salzburg, puteți să căutați pe Google Maps, e ușor de găsit. Sunt la cota 1800 și ceva, 1830 parcă, și este foarte cald oricum, dar aveți ce să vedeți aici sus. Este foarte frumos. Mă bucur cu Leon, cu soția, pentru puținul liber care l-am și puteți să-l faceți și voi. Noi suntem a treia zi deja aici sus la munte. Puteam să facem astăzi altceva, să mergem la un lac, la orice altceva, o grămadă de lucruri puteam să facem. Dar am ales și astăzi să urcăm sus, să urcăm mai sus decât ieri, cu 100 de metri, pentru că este o priveliște foarte frumoasă și un aer foarte frumos, curat și bun de respirat, cum se zice. Mâine ne pregătim să plecăm spre casă, a fost o ieșire extraordinară. Foarte frumos. Dacă veniți aici puteți să faceți multe alte lucruri, să mergeți cu barca pe lac. Nu știu, am o cărticică acolo acasă, vă dă de la hotel și puteți să faceți foarte multe lucruri. Tati, ce faci? Ultima zi, plecăm acasă. Leon, vrei acasă? Nu vrea. Ar mai fi stat el și ar mai fi stat și noi, dar concediul nostru s-a dus. Din păcate, luni începem lucru. Oi. În concluzie, nu am putut să vă filmez foarte mult. Mi-a fost cumva să filmez la bucătărie sau la mâncare sau eu știu. Știți cum sunt austriecii ăștia. Nu sunt foarte deschiși la așa ceva și de aceea n-am putut să vă dau niște imagini. Dar în per total a fost 100% top, să zic. Și mâncarea, și cazarea, și intrările. Aici primește
Dacă ții all inclusive, îți dă o cartelă și ai acces la tot. Mai puțin la ceva lucruri nu poți, dar în general cam 90% poți să intri peste tot. Și la Interspar, și la Bila, și la... Am glumit, nu chiar. Dar e bine, e bine. Deci foarte fain, serviciile austriece sunt foarte bune. Și ce să zic mai departe, ne-am bucurat și merită să veniți și voi aici în această locație, Schladming, e foarte frumos, cred că și iarna e mai frumos. Noi mergem acasă, vă salut pe toți de la Lyon, tata, fă ceau! Un ceau de la Lyon frumos și ne auzim